Bună seara, dragi prieteni, bine v-am regăsit la emisiunea Cuvântul care deschide. În această seară am privilegiul să fie împreună cu noi un om drag sufletului multora dintre dumneavoastră. Este vorba despre pastorul David Gates, președinte al trustului Gospel Media International, este fondatorul Light Channel, desigur creierul original al postului Light Channel România. Bună seara, David, bine venit! Bună seara! Mulțumesc! David nu vorbește românește decât câteva cuvinte, dar ne bucurăm că este cu noi. David, bine ai venit în România. Welcome to Romania, David. Thank you very much. I'm very happy to be here. Sunt foarte fericit să fiu cu dumneavoastră aici. Every time I come to Romania, I feel like I'm coming back home again. Mă simt ca acasă când vin în România. Thank you very much. Mulțumesc. Traducerea în seara aceasta o va realiza colegul meu, Alin Ispas. Îți mulțumesc, Alin, că ai venit. David, mă bucur foarte mult de această oportunitate. Because of this opportunity. Pentru că foarte mulți dintre telespectatorii noștri spun tot felul de lucruri. Because many of our watchers say many things about. Sunt bombardați cu tot felul de informații. They are bombarded with a lot of informations. Și de aceea vrem să aflăm de la tine câteva lucruri. We want to find some responses from you. Aș vrea să ne spui dacă lucrezi ca pastor. Tell us if you are a pastor. Sau lucrezi ca misionar. Or just as a missionary. Și care este statutul în Biserica Adventistă de ziua așa? What's your status in the Seventh-day Adventist Church? Okay. I worked as a missionary for the Seventh-day Adventist Church for 30 years. Am lucrat pentru Biserica Adventistă ca misionar 30 de ani. My grandfather was an ordained minister, my father also. Bunicul și tatăl meu au fost pastori. And I always wanted to be. Și întotdeauna și eu mi-am dorit. But when I was studying theology, dar studiind teologia, my union president in Peru said, David, in the days of your parents, președintele Uniunii din Peru mi-a spus, David, în timpul părinților tăi, we needed pastors. aveam nevoie de pastori atunci. But today our universities are producing enough local pastors. Acum sunt destui pastori locali. So we would encourage you to study technical areas like engineering, aviation, mechanics. Așa că te încurajăm să iei de lecții tehnice precum aviație sau mecanică. So I never finished theology. Adică n-am terminat niciodată teologia. I went into engineering. Am dus la inginerie. So I studied nursing, aviation, mechanics. Și am studiat aviație mecanică și, bineînțeles, și asistent medical. I have 2 master's degrees in administration and software engineering. Am și 2 mastere în software engineering și educație. I taught graduate business classes for Andrews University. Și am predat la doctorat clase de business. But my desire to still be a pastor has always been there. Dar a rămas mereu acolo dorința mea de a fi încă un pastor. As I was working I worked in 3 unions. Am lucrat în 3 uniuni. I worked in the Inca Union, the Caribbean Union and the Venezuelan Union. Inca, Carabie și Caraibe și Venezuela. In the Venezuelan Union I worked in the departments of ADRA and communication. Și în acest departament din Venezuela am lucrat pentru ADRA. During my years in Venezuela, my union administration called me and said, we believe you have been called to the ministry. Și atunci Uniunea de acolo m-au chemat, credem că ai fost pus deoparte pentru slujire pastorală. We have consulted with the division. Ne-am consultat cu diviziunea. And we have taken a choice to ordain you into the ministry. Și au spus ei, o să te hirotonim ca pastor. You can imagine this was a dream come true for me. Imaginați că a fost un vis devenit realitate pentru mine. And so I was ordained. Așa că am fost hirotonit. And the division president was present and officiated at my ordination. Înțeles, președintele diviziunii a fost cel care a fost prezent și a oficiat. It has always been my privilege to represent God. But now as an ordained minister. A fost și este mereu un privilegiu pentru mine să slujesc pe Dumnezeu ca și pastor hirotonit. And so for the last 13 years I have been an ordained minister. Deci sunt hirotonit de 13 ani. And I still am an ordained minister. Și încă sunt hirotonit. And a member and faithful in good standing in the Adventist Church. Și sunt membru în regulă în Biserica Adventistă. I'm grateful that my administration has always supported me. Și sunt bucuros că administrația mea m-a sprijinit and believed in me. Și a crezut în mine. And they still do. Și încă fac asta. I'm thankful for that. Și sunt foarte recunoscător pentru asta. You had several questions. What the relationship was the Și au mai fost câteva întrebări, relația. Da. So, in response to the first question, yes, I am ordained Seventh-day Adventist minister, though I'm no longer an employee. Așadar, nu mai sunt angajat, dar sunt pastor hirotonit. Excuse me. I have for 5 years now been a volunteer. De 5 ani sunt voluntar. Full-time volunteer, directing Gospel Ministries International. Și conduc Gospel Ministries International.
I was serving in Venezuela, the union, but there was political problems with the government. În Venezuela am slujit acolo, dar au fost probleme politice. The government asked the Venezuelan church, the union, to please let all the American missionaries go back home. Și guvernul a cerut bisericii să dea afară misionarii americani. And so, as a result, all the American missionaries, including myself, have terminated our employment there. Așadar, toți au trebuit să își dea demisia de acolo. So when I left Venezuela, I continued as a missionary until my term expired, and then I have since 2011 I have just been full-time volunteer. Din 2011 lucrez full-time ca voluntar. As far as the relationship with the church, În ceea ce privește relația cu biserica, I produced a video in English and in Spanish on YouTube on my channel. în engleză și în spaniolă am făcut un material video pe YouTube, pe canalul nostru. The one in English is called True Adventists Love Their Church. Și cel în engleză spune adventiștii buni și adevărați își iubesc biserica. And the one in Spanish is called Donde manda capitán no manda marinero, which means that where a captain is in command, a sailor has no authority. Și celălalt în spaniolă spune că acolo unde este un capitan, marinarii nu mai au autoritate. And it explains in detail what has transpired in the relationship. Și aceasta explică în detalii ce s-a întâmplat cu relația noastră. Normally, I don't like to talk about difficulties, but since you asked the question, I need to explain a few În mod things. obișnuit nu vorbesc despre aceste dificultăți, dar pentru că m-ai întrebat, God has blessed me with a very broad vision of work for the church. Dumnezeu m-a binecuvântat cu o viziune largă pentru lucrarea bisericii. As I was working for the church over the years, I saw different areas that needed to be addressed, reached. Am văzut diferite nevoi ale bisericii, For example, mission aviation. cum este misiunea prin aviație. The church has closed almost all of its aviation programs in the world. Pentru că biserica și-a închis aproape toate programele de aviație din lume. But there's more need than ever before. Dar astăzi este o nevoie mai mare decât oricând înainte. There were areas where they didn't have any budgets for pastors and lay workers. Erau zone în care nu erau bani pentru pastori sau pentru membrii laici. So I made up my mind that I would help to address those needs that the church was unable to meet. Așa că m-am răzgândit și am zis că trebuie să împlinesc aceste nevoi pe care biserica nu le poate împlini. In those days, the Adventist Church had no Spanish television network. În acele zile, biserica adventistă nu avea televiziune spaniolă. So we started one. Și am început, am făcut It was una. the first Spanish television network the church had. Și a fost prima rețea de televiziune spaniolă din lume. Red adventistă. Advenir is the name. Red Advenir is the name. Pe numele pe care l-ați auzit. And so, at that point, it started to grow, and I saw God was blessing. Aceasta a început să se dezvolte și am văzut că Dumnezeu o binecuvintează. So we started a French network. Și am început apoi o rețea în limba franceză. Eventually, a Romanian, Hungarian, and German network. Apoi în română, în ungară și în germană. Based here in Romania. Toate în România. Those were projects that were started before another church network existed. Aceste proiecte existau înaintea oricărei alte rețele adventiste. And at this point is when some difficulties began. Și dificultățile din acest punct au început. Mainly in Europe. În mod special în Europa. Because as we started more and more networks, it became obvious that there was a problem. Pentru că dezvoltându-ne din ce în ce mai mult, s-a văzut că sunt probleme. Today we have 11 television networks in 11 languages in Europe. Astăzi avem 11 rețele în 11 limbi din Europa. Și în lume? What about the whole world? And the whole 21 networks. Și pe plan mondial 21. And we're working on opening 4 more languages this year. Și ne străduim să mai deschidem încă 4 noi televiziuni pentru noi limbi, de fapt. So we are very grateful for the resources and the people that have come forward to help that happen. Noi chiar suntem recunoscători pentru toate resursele și toți oamenii implicați în aceasta. But so we have television networks, airplanes, schools, orphanages. Așadar, televiziuni, avioane, școli și orfelinate. And it takes nearly 300 full-time volunteers to make that happen. Și este nevoie de aproape 360 de voluntari full-time. Then we went into the South Pacific and started a network in New Zealand. Apoi am mers în Pacificul de Sud, în Noua Zeelandă, și am deschis acolo o rețea. We've been broadcasting in every city of New Zealand now on television for now almost 4 years. Și de 4 ani difuzăm în aproape orice oraș din Noua Zeelandă. Many souls are coming into the church. Sunt multe biserici care intră în biserică. In Bolivia, for example, where the Spanish television network is based, De pildă în Bolivia, unde avem televiziunea spaniolă,
80%, the union president told me a couple of years ago that 8 out of 10 people who are baptized first hear about the Adventist Church through the television network. Ni se spune că 8 din 10 oameni care se botează ascultă pe televiziunea aceasta adventistă a noastră. So we are grateful that the church has grown tremendously through the work that Deci noi chiar the ne ministries are doing. bucurăm de faptul că biserica noastră crește în urma acestor eforturi. But I ran into a special administrative problem. Dar am dat de o problemă administrativă specială. The problem was not theological. Problema nu a fost teologică, The problem was not the mission of the church. nici misiunea bisericii. Nobody has left the church because of our ministries. Nimeni nu a plecat de biserică din cauza misiunii noastre. We always bring people into the church. Noi aducem oamenii în biserică. The problem was administrative. Problema a fost administrativă. And eventually, when Elder Wilson was elected, Când fratele Wilson a fost ales, he was elected in 2010. în 2010, I've known him for nearly 25 years. îl cunoșteam de 25 de ani. I wrote to him and said, congratulations on your election. L-am felicitat. We have a very large team of missionaries Aveam o echipă mare de misionari, working in, at that time, over 50 countries. lucrând atunci și pe aceea în peste 50 de țări. Today we are working in 90 countries. Astăzi suntem în 90 de țări. So I said, Elder Wilson, we offer our services to you. Așa că am spus, frate președinte, vă oferim serviciile noastre dumneavoastră. If there's anything we can do to help, please let us know. Dacă putem să vă ajutăm cu ceva, vă rog să ne We are spuneți. working all over the world Lucrăm în toată lumea with many professionals. cu mulți oameni profesioniști. So it took him a few months to answer me, but he did his research and then he called me La câteva luni să-mi răspundă, a cercetat și mi-a spus: and he said, I want to meet together with you. vreau să mă întâlnesc cu dumneavoastră. We did. We met together several times. Ne-am întâlnit, da, de mai multe ori. I was very grateful that he saw a very productive result out of our ministry. Și am văzut și am fost recunoscător că a văzut un rezultat foarte eficient al lucrării noastre. And he said, David, everywhere I go, you're working. Și am spus: David, oriunde mă duc, tu lucrezi. And he said, I want to encourage you to spend as much time as possible to meet together and talk with the administration of each place. Și vreau să te rog să te duci în toate locurile unde avem administrație și să vorbești cu But the acești result oameni. is good. Rezultatul este I bun. know you love the church. Știu că iubești I know biserica, you're loyal to the mission of the church. ești loial misiunii We ei, just have to work on the administrative issues. trebuie să mai lucrăm la chestiuni administrative. Several years later, Câțiva ani mai târziu, he told me the following. mi-a spus următoarele: He said, David, you have a lot of opposition in some places. David, în unele locuri ai multă opoziție And I can't always have time to deal with it. și nu am atâta timp să So le I'm rezolv. going to assign a vice president to help you. O să pun un vicepreședinte de-ai mei să te ajute. And he did. Și așa a făcut. But the vice president he assigned to me Dar vicepreședintele rugat să mă ajute was not tactful and tender-hearted like Pastor Wilson is. n-a fost asemănător pastorului Wilson, cu inima la fel de bună și plin de tact. In fact, he was very harsh. A fost foarte dur And he has a reputation for being harsh. și așa este și reputația dumnealui. I won't mention names, that's not important. Nu numele e important, evident. But his main objective was not to work out the relationship. Dar scopul dumnealui nu a fost să rezolve relația, His main objective was stop David Gates. ci opriți-l pe David Gates. So he came to see us. De ce? Why? He wouldn't explain. Nu explica. I believe I know why, Cred că știu de ce which I maybe be able to answer at the end. și poate o să vă spun mai la urmă așa. But I believe his main objective was stop the work. Cred că obiectivul lui principal a fost opriți lucrarea. That wasn't what Elder Wilson was working on. Nu la aceasta lucra de Pastor Wilson. Pastor Ted Wilson was working on fixing the relationship, Dumnealui dorea să repare relația, which I believe is the correct focus. care cred că este focusul Come principal. together. Veniți împreună, Let's talk about the hai problems, să let's vorbim, fix them. hai să le rezolvăm. That is proper administration. Aceasta este administrație. The vice president, his focus was use authority to stop the work. Pe când vicepreședintele s-a concentrat să oprească lucrarea. So at the end of our conversation, Deci la sfârșitul discuției, my wife was present. soția mea era prezentă, Both of us were meeting with the secretary of the General Conference and the vice ne president. întâlneam amândoi cu secretarul și cu vicepreședintele And they asked us to shut down all our world work in all the countries Ne-au cerut să stopăm lucrarea peste tot for 10 years. pentru 10 ani. They said there was problems
complaints coming from the South Pacific Division. Spune că veneau plângeri din Pacificul de Sud, There was problems coming from the two European divisions. din două diviziuni europene, That is the Trans-European Division and Inter-European Division. adică intereuropeană a noastră și Trans-Europa. And they read some of the complaints. Mi-au și citit unele din aceste plângeri. The main complaint Principala, we didn't have permission to work. că nu avem permisiune să lucrăm. That was the main complaint. Aceasta a fost prima, And so principală. they said, we can fix the problem if you're willing to close everything down for 10 years. Așa că opriți lucrarea la 10 ani și apoi rezolvăm problema, au zis. I said, that's a very difficult request. Ce cereți este foarte greu, am zis. Because what God has started, I am not at liberty to close. Că eu nu am libertatea să opresc ce a început Dumnezeu. And so that was the only choice we were given. Aceasta a fost singura alegere pe care... My wife and I said, you mean close the airplanes down? Close the television? Close the schools? They said yes. Și soția mea a zis și avioanele, și școlile, și televiziunea, și i-au zis da. My wife got upset. Soția mea s-a supărat. She said, you have never suffered an illness from which you will die and there's no hospitals available. Și a zis, voi n-ați suferit niciodată de o boală terminală aproape și să nu aveți un spital lângă If we voi. close the airplanes, people will die without medical care. Așa că oamenii vor muri fără ajutorul nostru. You have medical care. Voi aveți ajutor You have medical. insurance. Voi aveți asigurări la You live stat. comfortably. Voi trăiți bine, nu? You don't know what it's like to live in the jungles with no medical Voi nu care. știți ce înseamnă să trăiești în junglă fără medicamente. So I told her, sit down, be quiet, don't get Și am upset. rugat-o, te rog frumos, oprește-te. But she's in charge of the medical work, so she is very sensitive to that. Dar este foarte sensibilă pentru că se ocupă de partea medicală. I promised them that I would talk to my board. Și le-am promis că o să vorbesc cu comitetul nostru. Gospel Ministries International has a very good board, Și noi avem un comitet foarte bun, very experienced men. cu experiență foarte We mare. have 7. Avem 7, There's 4 ordained ministers. 4 sunt pastori hirotoniți, There's 2 engineers, 2 ingineri and there is an experienced educator. și un educator cu experiență. On our board, În comitetul we have nostru the retired president of Wildwood Sanitarium and Hospital. avem președintele ieșit la pensie de la Wildwood Hospital, We have the retired president of Eden Valley, președintele ieșit la pensie de la Eden a Valley, very well-respected medical o organization. organizație medicală foarte respectată, We have the retired president of OCI, Outpost Centers Incorporated. președintele ieșit la pensie al OCI And we have the retired president of Laurel Brook Academy. și președintele ieșit la pensie de la Laurel Brook. These are men with 50 years experience, Oameni cu 50 de ani de experiență, da? very well-centered, Foarte no bine problems with the church. orientați și nu au problemă cu biserica. So I took it to the board. I said, this is what the General Conference is asking us Le-am to pus do. problema, uitați ce ne cere conferința generală. And they voted unanimously Și în unanimitate au votat that it would be dangerous and against any philosophy of ministry to accept că that. ar fi periculos și împotriva oricărei filozofii de slujire să facem asta. And so I responded to them with a letter. Le-am răspuns cu o scrisoare They asked me to do 3 points. și m-au rugat 3 lucruri. To apologize Să-mi cer scuze for sometimes using some examples, illustrations that may appear to be sensational. că am folosit unele exemple și ilustrații senzaționale. I said, sure, I can apologize for Da, that. sigur, pot să-mi cer scuze. They said to clarify Și au zis ca să that when clarificăm I address difficult issues in the church, that we're really dealing not with criticism toward the church, we're just trying to deal with sin in the church. n-am căutat atunci când am adresat probleme să critic, So- ci să vorbesc despre So I anumite... did that. Sure, I can do that. I can clarify. Ok, și am clarificat și treaba aceasta. And then they asked me for a third point, Și al treilea lucru. that I would be willing to work in harmony with policy KO5.6. Și mi s-a cerut să promit că voi înseamnă? lucra în acord cu această politică a bisericii KO5. What does that mean? Policy KO5 is the policy which deals with supporting ministries. Această politică, această regulă KO5 are de-a face In other cu words, slujirile independente. Seventh Adventist ministries that are not dependent financially on the church and are operated by the church members. Adică activitățile bisericii care nu sunt direct operate de biserică. There are 6 points. Și sunt 6 lucruri acolo. They state that you must believe, for example, you must be a member in good and faithful standing in the church. Trebuie să fii membru în armonie în biserică. You must believe and support the teachings of the Seventh Trebuie Adventist. să crezi și să sprijinești învățătura You bisericii. must be willing to work in harmony with the vision and the mission of the church. Să lucrezi în armonie cu misiunea și viziunea bisericii. You must not accept tithing and offering. Să nu primești I'm decimi. sorry, not offering, tithing. Să nu primești decimi. And there's one important point, point 4. Și punctul 4 e foarte important, It's așa? very interesting. Interesant. It says you must specifically
state in your legal documents Trebuie să specificați clar acolo în documentele and with legale anybody that you work with și către oricine cu care lucrați that you are independent că sunteți independenți from the church de biserică and that you're not under the control of the și că church. nu sunteți sub controlul bisericii. That's a requirement of the policy. Asta este o cerere din politica You KPO have 5. to be independent and not under the control of the church. Adică ești independent și nu ești sub controlul bisericii. But point number 6 Dar punctul numărul 6 has an interesting, the opposite point of view. este punctul de vedere diferit. Point 6 says you cannot work without permission. Punctul 6 spune că nu poți să lucrezi fără permisiune. And point 4 says you cannot be under the control of the church. Și punctul 4 spune că nu poți să fii sub controlul bisericii. So there's a conflict between those two points. Și un conflict între aceste două puncte. And so our board decided not specifically to agree to point 6, but to the whole entire policy of all 6 points. Deci comitetul nostru a decis să nu do not agree? We would agree with all 6 of Că them. o să fim de acord cu toate 6. We would not specifically state only point 6. Și nu o să spunem doar punctul 6. We would agree to work in harmony with all of the 6 Și că o să points. lucrăm cu toate, în And armonie. have an equilibrium. Și o să avem un echilibru între ele. They accepted. I got a letter back saying we appreciate point 1, we appreciate and accept point 2. Și au spus să apreciem punctul 1 și punctul 2. But point 3, Dar punctul 3 you said you would work in harmony with the entire policy. a spus că lucrați în armonie cu întreaga politică. We don't accept that. Nu acceptăm asta. You can only work in harmony with point 6. Numai cu punctul 6 puteți. You have to agree not to work without permission. Trebuie să fiți de acord că nu veți lucra fără permisiune. And my board said absolutely not. Și comitetul a zis, nu suntem, absolut. And so we could not agree to that. Nu am putut să fim de acord cu And as a asta. result, Deci ca rezultat, the vice president vicepreședintele wrote a letter to all the divisions a scris o scrisoare la toate stating diviziunile, that we refuse to work with the policy of the General Conference, point 6, spunând că refuzăm să ne subordonăm punctului 6, and therefore they do not recommend that anybody work with us. de aceea nu ne recomandă la nimeni. I did ask, I had an appeal to him, Am cerut, am avut o întrevedere, would you please take our fruits into consideration? vă rog frumos, ați vrea să țineți cont de rezultate? The Bible only gives one way to measure a person or a ministry. Biblia dă o singură metodă de a If măsura the fruits are good, the tree is good. dacă roadele sunt bune și That's what copacul. Jesus said. Asta a spus Domnul Iisus. Could you consider our fruits, the results of our ministry? Trebuie să țineți cont de aceste rezultate ale slujirii noastre. And he said, no, Și a zis, nu, we will not consider any fruits. nu vom ține cont de niciun We rod. are here to ask you to obey the policy, and that's the only thing we're interested Suntem in. aici să vă cerem să vă supuneți regulamentului și atât. So I said, unfortunately, it's the Bible versus man's authority. That's all we have now. Și am spus, din păcate, avem om sau Biblie. Asta e tot ce avem acum. I believe Pastor Ted Wilson was hoping to fix the problem. Cred că pastorul Ted a încercat să rezolve problema. Maybe with another vice president, maybe it could have been. Poate s-ar fi rezolvat cu un alt vicepreședinte, But with that particular person, it was impossible. dar a fost imposibil cu acea He would persoană. not use the biblical standard to judge us, and he was only applying the human standards of policy. Nu a vrut să folosească standardul biblic, ci numai autoritatea umană. În ce an s-a luat această decizie? What was the year when this decision 2000, was that 13? I think it was 2012 or 2013. It's been about three years now. Cam 3 ani ar fi de atunci. Ce s-a întâmplat din momentul acela până astăzi? What happened from that moment until today? Well, they wrote the letter, and they went to all the divisions. Așadar, acea scrisoare către toate diviziunile. In South America, in Bolivia, where I was working, the union president refused to circulate the letter. Și președintele Uniunii din Uniunea de lucram acolo în Venezuela a refuzat, Because he said it won't help anything. că a zis că nu va ajuta. I know David, we're working well together, there's no problem. Cunosc pe David, dar lucrăm bine împreună, nu e nicio problemă. So it went into the file and was never circulated. Și că scrisoarea a intrat în dosar și nu s-a dus în In the circulație. Inter-American division, I was not aware that it was circulated in the whole entire division. N-aveam cunoștință că circulă această scrisoare în întreaga Inter-America. In Inter-America today, we still continue working very nicely. Deci nu am avut cunoștința aceasta și lucrăm bine și în Inter-America. But in Europe and Australia, Dar în Australia și Europa, where the three divisions were complaining, unde au fost aceste 3 diviziuni care s-au it was plâns, circulated everywhere. s-a circulat scrisoarea asta peste tot. So in the end result, what happened? Și până la urmă ce s-a întâmplat? My friends are still my friends, my enemies are still my enemies. Prietenii mei mi-au rămas prieteni, dușmanii încă sunt dușmani. It complicated a few things, but overall the work has continued the same. Am mai complicat așa niște lucruri, dar lucrarea a continuat să meargă. David,
În România, spre exemplu, For example, in Romania, foarte mulți dintre oamenii sinceri lots of the honest people te-au urmărit în prezentări în diferite țări ale lumii. watched you during your presentations worldwide. În anumite prezentări In some of your presentations, vorbeai despre iminenta întoarcere a lui Hristos you spoke about the imminence of Christ's return. și făceai niște afirmații foarte șocante. And you made some very shocking affirmations. Îmi scrie unul dintre telespectatori. One of our watchers, Okay. Pe la sfârșitul anului 2015 at the end of 2015, ai susținut că ai surse sigure care susțin un colaps financiar. you said that we have very, very strong sources that says that there will be a financial collapse, Și să-ți retragă oamenii de afaceri banii din bănci. that the businessmen should withdraw their money from the bank's accounts. S-a întâmplat că a trecut deja o bună parte și din 2016 și nu s-a întâmplat lucrul ăsta. We are in the half of 2016 and that thing never happened. Te-au mai auzit unii vorbind despre faptul că ai accelerat revenirea Domnului Hristos, Some other people poate foarte rapid, poate în toamna aceasta. Some other people heard you speaking very accelerating the speedy coming of Jesus, or maybe right this autumn. Crezi în revenirea iminentă a lui Hristos? Do you believe in the imminence of Christ's return? I believe with all my heart that the coming of Jesus is imminent. Cred cu toată inima că revenirea Domnului Hristos este iminentă. Imminent means it's at the door. Iminentă este la ușă, adică. Now, you made several statements there that I may have to clarify. Și trebuie să clarific aceste afirmații pe care le-ați făcut. In 2015, I recorded a video which went worldwide, În 2015 am filmat ceva care s-a dus un material în toată lumea, standing beside the airplane just before I left for South America. stând lângă avion înainte să plec în Most America people will recognize. Yes. de Sud, ca să recunoască. I was informing of what was happening. Informam despre ce se întâmplă. I believe I made no recommendations of what people should do. Eu cred că n-am făcut recomandări despre ce să facă. I just informed some information that I received. Am informat despre niște informații pe care And le I said, aveam. what you must do quickly. Și am spus ce trebuie să faceți, faceți repede. In other words, if God has impressed you to do something, do it. Adică dacă Dumnezeu a pus pe sufletul vostru să faceți ceva, faceți. I am not the one who knows what God wants you to do. Eu nu sunt cel care știe ce vrea să facă What I Dumnezeu. informed was a fact. Eu am informat despre o dată clară. What I informed happened. Și ceea ce am spus eu s-a întâmplat. The largest financial transfers in history were made in 2015. Transfers. Financial transfers. Yeah, Moving money between countries. Cele mai mari transferuri financiare au avut loc în 2015. Money left United States and left Western Europe. Banii au plecat din Europa de Vest și din America. The largest amounts of money that have been transferred in history up to that point. Și este cea mai mare cantitate de bani care a fost transferată în istorie până la acel moment. That's a fact. Acesta este clar, știut. I was announcing what was happening Eu am anunțat ce se întâmpla. because we need to know what is happening. Pentru că eu cred că noi trebuie să știm. There are many people who simply don't know what's happening. Oamenii nu știm ce se întâmplă. Mulți. And if they know something's happening, they can make appropriate decisions. Și dacă știi ce se întâmplă, poți să iei o decizie în I cunoștință de cauză. did not announce that there will be a crisis at the end of 2015. Deci n-am anunțat că va fi o criză la sfârșitul lui 2015. I said the world is preparing for a crisis Am spus că lumea se pregătește pentru o criză and it could happen, și s-ar putea întâmpla. but only God knows Dumnezeu știe. because the angels are holding the winds. Îngerii țin vânturile. We cannot forecast a date Noi nu putem să because prezicem. if God says no, it simply doesn't happen. Dacă Dumnezeu zice nu, nu se poate But întâmpla. it will happen. Dar se va întâmpla. And the world is getting ready. Și lumea se pregătește. When we see these things, we must take appropriate action. Când vedem aceste lucruri, trebuie să ne pregătim. Jesus told his disciples, when you see all these things, you need to leave Jerusalem. Trebuie să părăsiți Ierusalimul, a spus Iisus, Domnul. But if they didn't see anything, they don't know what to do. Dacă nu vedeau nimic, nu So știau I ce was să facă. informing on that. I wasn't stating that there would be a crisis or what we should Deci do. am informat, nu am spus că va fi o criză și așa mai The departe. video is still online. People can see it and Deci verify. este încă online materialul. Was there another point? A mai fost un... Da, în același spirit, In the same spirit. vorbeai despre un decret în care You spoke about a decree. duminica va fi pusă obligatoriu ca o zi de închinare Sunday will be forced, endorsed as a worship day. și de foarte multe ori And many ai times spus you said,
Am niște surse I have some sources în guvern sau în altă in the parte government or in some other places care m-au informat that că informed me lucrurile sunt foarte aproape. that things are right at the door. Poate în toamna aceasta. Maybe this fall. Unii oameni au simțit o chemare de la Dumnezeu, Some people felt a calling from God. au făcut schimbări în viață, They made some changes in their lives. au renunțat la anumite priorități They changed some priorities, și după ce a trecut timpul acela, and after that wave, s-au descurajat. they got discouraged. Ce ai putea să spui despre asta? What could you say about that? Sure, I'd be happy to. Sigur, We are living in a time when we must be in constant readiness. trebuie, pentru că trăim într-un timp în care trebuie să fim constant pregătiți. Jesus made that very clear. Domnul Iisus a spus asta foarte clar. And you can say, but that was 2000 years ago. Și o să spuneți pe asta, a fost acum 2000 de ani. The danger is not living in constant readiness. Pericolul este să nu fii tot timpul cu această așteptare. Because if we are living in constant readiness and obedient, Jesus can come at any time and we'll be ready. Pentru că dacă trăim cu această anticipare, Hristos va veni și noi vom fi pregătiți. The problem with the Seventh-day Adventist Church and God's people in general, Problema cu Biserica Adventistă și cu oamenii lui Dumnezeu în general, like the 10 virgins, we're sleeping. ca cele 10 fecioare, este că dorm. What's the danger of sleeping? Care e pericolul când dormi? That we will be surprised. Să fii luat prin surprindere. Some will be surprised and they will not have oil in their lamp. Unii nu vor avea ulei și așadar In vor fact, fi surprinși. it won't be 50%. Nu vor fi 50%, cum It's going to spune. be the vast majority. Marea majoritate. And Jesus doesn't want his people to be surprised. Și Domnul Iisus nu vrea aceasta. In Mark 13:37, În Marcu 13 cu Jesus said, "What I 37 tell you, I tell a everybody." spus că ce vă zic vouă, vă zic tuturor. Watch. Vegheați. So watch means be awake, be ready, Adică and fiți treji, fiți gata. because we know not at what time Nu știm ceasul our Savior will come. când va veni Mântuitorul. Now, I believe many Adventists will be caught by surprise, unready. Cred că mulți adventiști vor fi nepregătiți. So, I'm a watchman on the wall. Deci eu sunt străjerul de pe zid You're a watchman on the wall. și dumneavoastră sunteți. We're all to be watchmen on the Până la wall, urmă noi toți trebuie să especially fim, Seventh-day Adventists. în special adventiștii ziua But șaptea, pastors and leaders have a special responsibility to be watching. dar liderii și pastorii, în mod special, au această responsabilitate de a Because veghea. if the leaders sound the trumpet, Dacă- many of the people will hear it and get ready. Liderii sună din trâmbiță, bineînțeles, oamenii îi vor urma. But at the last general conference, something happened that was very important. S-a întâmplat ceva la ultima conferință generală care este I have foarte been preaching for years important. Noi am predicat de mulți ani. that Seventh-day Adventists do not really believe, the majority, that Jesus is coming soon. Că adventiștii, în majoritatea, nu cred că Domnul Iisus vine. I can tell by the way they live, Pot să spun asta după cum by trăiesc. the decisions they make. Deciziile pe care le iau. I've heard Adventist pastors, Am ascultat pastori adventiști, one from the general conference, unul chiar la conferință. that say it might be 1,000 years before Jesus comes back. Poate să mai fie 1000 de ani până vine Domnul. Well, that's not Adventist. Asta nu e adventist. And Adventists believe in the imminent coming of Jesus Pentru Christ că adventiștii cred în revenirea iminentă. until 2015. Până în 2015. In 2015, I was sitting at the general În conference, 2015 stăteam At la the conferința session generală, la in San sesiune Antonio. acolo and I was listening carefully to all the discussions. și ascultam la toate discuțiile. And it was suggested that we take the word imminent out of our basic beliefs Și se sugera că noi să scoatem cuvântul iminent din doctrina de bază and replace it with soon, și să spunem acolo curând. since we're not really sure when this might Nu happen. mai suntem siguri când se va întâmpla. After 150 years După 150 de ani of believing and preaching de a crede și a predica that Jesus' coming is imminent, că venirea Domnului Iisus e iminentă, Seventh-day Adventists changed it. adventiștii au schimbat-o. Jesus will come back soon. Iisus vine repede, curând așa. What does that mean? Ce înseamnă asta? That means maybe not in my lifetime. Poate că nu vine în timpul vieții I don't mele. have to worry about it. Deci nu trebuie să mă mai îngrijorez. Soon means sometime. Curând înseamnă uneori. Imminent is very specific. Iminent însă este It means specific. I must be ready now. Adică acum trebuie să For fiu Jesus gata, coming. ca să vină Domnul. So Seventh-day Adventists officially do not believe that anymore, Deci adventiștii nu mai cred oficial asta. which confirms the fact that most Seventh-day Adventists, the majority, do not believe. Care confirmă faptul că marea majoritate a adventiștilor And of chiar course- nu cred asta. Of course, if you're a watchman on the wall and you see the enemy approaching, Și dacă, bineînțeles, ești străjer pe zi și vezi dușmanul că vine, you must sound the trumpet. trebuie să suni în trâmbiță, Now, nu? let me address a friend of mine specifically talked to me about the video I made Un prieten mi-a vorbit specific despre această problemă, un video, de fapt, and said, David,
I'm sorry that you might lose credibility. Și îmi pare rău, David, că o să pierzi poate credibilitate. He is a vice president, academic vice president in one of our Adventist universities. Este vicepreședinte la o universitate adventistă. And he said, David, you might lose credibility Și s-ar putea să-ți pierzi credibilitatea, David. because you're warning of something that may not happen right away. Pentru că tu avertizezi despre ceva ce nu se poate întâmpla, poate. No, it's the opposite, I told him. Eu cred că este chiar opusul. When I'm a watchman on the wall, Eu când veghez pe zid, I'm like a dog that sees danger. sunt ca acel câine de pază The care, moment I see danger, I bark. în momentul în care văd pericolul, People need to know what is happening. anunț, pentru că oamenii trebuie să știe ce se I întâmplă. don't know what's going to happen, when it's going to happen, Nu știu când, but I can state what I am seeing. dar pot să spun ce văd eu. I'm seeing danger on the horizon, so I say something. Văd pericol la orizont, așa că spun. He said, I told him the problem that you have, Am spus problema pe care tu o ai, because you're a watchman on the wall too. pentru că și tu ești, să știi, am spus You eu. never bark. Dar tu nu latri acolo pe zid. And God told his prophets, my people are like dumb dogs, they cannot bark. Și Domnul a spus profeților că oamenii, poporul meu, sunt ca acei câini surzi care nu latră. So the credibility is high in a person that always sounds the trumpet when he sees danger. Deci credibilitatea e în persoana care mereu sună din trâmbiță când vede pericol. But if you're always scared to make any noise, Dacă nu vrei să faci nicio if zgomot, people don't have confidence in you, oamenii nu au încredere în tine. because even if you see danger, you never say Pentru că anything. tu dacă vezi pericolul, tu nu spui nimic. So I said it's the opposite. Și am spus, eu cred că e invers. When I see danger, people know that I will say something. Când văd pericol, oamenii știu că voi spune I'm ceva. not a prophet. Eu nu sunt profet. I cannot, and I haven't forecast dates. Și eu n-am pus date. I do say that things could happen, Spun că lucrurile se pot but only întâmpla. God knows Numai Dumnezeu știe if they will or not. dacă se vor întâmpla. Subliniezi asta de fiecare Do you dată? underline that every time? I try to. Încerc să. In the video that I made by the airplane, În acela video de la avion, as I recall, I haven't watched it for a few months. nu l-am mai văzut de câteva luni, dar de câte I mi-amintesc, specifically say, you know my policy. Only God is in control. în mod special spun, doar Dumnezeu este în control. Un alt prieten ne întreabă Another friend asks us, dacă Biserica Adventistă este membră în mișcarea ecumenică mondială, if the Seventh Adventist Church is a member of the ecumenical movement, ca membru observator. even as an observer. Ce caută biserica noastră în asemenea mișcare, care până de mult se numea Babilon? What are we looking in such movements that are called Babylon? I am sad to say that it's, as an observer, I believe that we've been there for a long time. Îmi pare rău să spun că în calitate de observatori am fost acolo de ceva vreme. I can't be a judge if an observer is good or not. Nu pot să judec eu dacă e bine sau rău să fii judecător, să fii observator. But some unions and divisions, Dar unele uniuni și diviziuni, for example, there's a problem in France de pildă în Franța, when we have become members. unde am și devenit membri. In fact, we pay fees. De fapt, plătim taxe. So there are countries and unions that have participated and joined. Deci sunt țări și uniuni unde să se participe și unde s-au alăturat. We have also in some countries, I know I can mention some more, but we have signed agreements in which we agree not to be critical or not to be against any other church. Și sunt țări unde am și semnat o înțelegere să nu fim critici cu privire la alte biserici. In some of our universities, we have invited people, specifically after Ted Wilson specifically said not to do it, we still invited people to speak to all the students at the university that came from the World Council churches. Așa că, deși fratele președinte Wilson a cerut asta, noi avem încă la unele universități ale noastre oameni de la Consiliul Mondial al Bisericilor care vin și le vorbesc elevilor In noștri. Andrews University, this has happened. Se întâmplă asta și la Andrews. We have invited Jesuit priests to come and teach theology classes. Am invitat un preot iezuit să predea clase de teologie. What does this mean? Ce înseamnă asta? Does it mean that we are Babylon? Că suntem și noi Babilon? No. Eu nu. What it means is Babylon has come into the church. Ce înseamnă că Babilonul a venit prin The church is biserică. not Babylon, Dar biserica nu e but Babilon. Babylon is inside the church. Însă Babilonul e în biserică. But that's what Revelation says, Revelation 3. Asta spune Apocalipsa 3. In the church of Smyrna as well as in Philadelphia. Ca la biserica din Smirna și Filadelfia. The synagogue of Satan is inside. Pentru că sinagoga diavolului este înăuntru, așa They spune. say they are Jews, but they're lying. Ei zic că sunt evrei, dar mint. So inside the Adventist church, there are people who say they're Adventist, but they're not. Adică, practic, în biserica adventistă sunt oameni care zic că Has sunt the adventiști, church dar fallen? nu sunt adventiști. Has the church fallen? A căzut biserica?
It appears like it's going to fall. Pare, spune că va The cădea. divisions are separating each other. Se separă și Look what diviziunile. happened in 2015. Uitați-vă în 2015, da? The World Church takes a vote regarding women's ordination. Deci Biserica Mondială ia un vot cu privire la hirotonirea femeii Immediately, 4 divisions say, we're not going to obey. și imediat 4 diviziuni spun noi nu vom face asta. Noi nu vom asculta. Excuse me, Scuzați. that was the World Church that just voted. Deci asta a fost Biserica Mondială. And 4 divisions said, we don't care about the Și World 4 Church. diviziuni zic, Doamne, nu ne pasă de Biserica asta We will do mondială? what we want to do. Facem ce vrem noi? Well, if there ever is a dissident, it's those divisions. Păi dacă există dividenți, pe ei sunt dividenți. The North American dizidenți. division, North American Division, both European divisions, ambele diviziuni South europene Pacific division. și Pacificul de Very Sud. interesting. Foarte The same interesant. divisions that are complaining. Aceleași care s-au plâns de mine. What's the problem? We got a theological problem. Deci care e problema? Avem o problemă We're teologică leaving aici. our roots. Noi ne părăsim rădăcinile. From being a Seventh-day Adventist church to prepare the world for Jesus' coming, we're becoming a generic Christian Noi church. devenim de la adventiști să pregătim venirea Domnului la generici We want to do creștini everything the generici. world does. Facem ce face lumea. We don't want to sound the trumpet. We want to become a mainstream Christian denomination that's just like everybody else. Noi nu mai vrem să sunăm din trâmbiță, vrem să fim ca fluxul curent al But the populației Seventh-day majoritare. Adventist church movement was born with a mission to Dar prepare the world. mișcarea Adventă s-a născut cu o misiune de a pregăti. So are we under attack? Absolutely. Adică suntem atacați? Da, eu cred că suntem sub asediu. The Adventist church is under attack at every level Biserica Adventistă este sub asediu la fiecare nivel by the enemies of truth. de către inamicul adevărului. David, sunt multe întrebări deja care vin de la telespectatori. We have many more questions coming. Unele dintre ele o să fie programate pentru mâine seară la emisiunea colegii mele Loredana Mărăcine, We're gonna put them for the next meeting tomorrow night. Okay. Dar cât apucăm, vom răspunde în seara aceasta. Te salută oameni din Londra, people din, from London greeting you de peste hotare, de peste tot. all over the places. O întrebare. One question. Un tânăr student la teologie. Theology student. Pot să-l întreb dacă se poate grăbi venirea Domnului? Can you ask David Gates if we can speed Christ's coming? Speed up. Okay. I love that question. Iubesc întrebarea aceasta. It's a controversial question. Should I say there's opinions, divided opinions. Sunt două păreri diferite aici. The spirit of prophecy does comment on it. Spiritul profetic comentează aici. I don't remember the page and the number, but Nu mai amintesc pagina și numărul. but if we would have fulfilled our mission, Jesus would have come a long time before. Dar dacă ne-am fi plinit misiunea, Iisus ar fi venit, spune sora White. Do I believe that what we decide does affect Jesus' coming? Yes, I do believe. Cred eu că ceea ce decidem noi afectează venirea Domnului? Da, cred. Sister White said in 1888 around that message Sora White spune în 1888 that if we would have accepted the message of righteousness by faith, că dacă am fi acceptat mesajul neprihănirii prin credință, actually, she didn't say it. One of the pioneers quotes her as saying it. de fapt, unul dintre pionieri o citează, că ar fi spus, That Jesus could have come in 2 years. că Iisus ar fi putut veni în 2 ani. So we ourselves have a lot to do with allowing Jesus to come back. Deci noi trebuie să lucrăm mult ca să-i permitem Domnului să vină. It's the same thing with Israel of old. La fel ca și Israelul din trecut. Did God want to take them into the Canaan? A vrut Domnul să-i ducă în Canaan? Yes. Da. Why did they wait 40 years? Dar de ce au așteptat 40 Because de God ani? didn't want to take them? N-a vrut Domnul să ia? No, they made a choice. Nu, ei au ales. And God respects our Și choices. Domnul ne respectă alegerile. So when we reject truth, Deci când respingem adevărul, God accepts. Domnul acceptă. Last year, 2015, În anul trecut, 2015, as all the events are fulfilling around the world, întâmplându-se toate acele and lucruri. there's evidence everywhere. Și dovezi peste tot. The Pope came to Washington and is finalizing the details for the Sunday law. Papa a venit la Washington să finalizeze detaliile pentru legea duminicală. 2015 În was an 2015 important year a fost un an in important fulfillment of prophecy. în împlinirea profeției. In that year, În acel an, the Seventh-day Adventist Church says, "My Lord delayeth his coming; He's not imminent anymore." Domnul își întârzie venirea, nu mai e iminent, a spune Biserica Adventistă. We blame Him for not coming, and it's our fault. Și noi dăm vina pe el, dar e vina noastră. We ourselves are saying He's not coming, so we can relax. Și noi spunem, nu mai vine ca să ne relaxăm. And that's the whole problem with the Adventist Church today. Și asta e problema cu biserica We do noastră. not believe He's coming, so therefore He can't come. Deci nu mai credem că vine ca să But I și have nu mai sad vine. news. Dar am și vești triste. Many people will be caught by surprise because He is coming. Mulți vor fi luați prin surprindere pentru că el vine. And those that will be lost, they will be very sad for Jesus. Și va fi foarte trist Domnul Iisus pentru cei care vor fi pierduți. People who love God, Oamenii care îl iubesc pe Domnul, people who keep His law, care țin, păzesc legea, people who are faithful,
Sunt credincioși, but they don't believe He's coming soon, dar nu cred că vine they will repede. be caught by surprise Vor fi luați prin with surprindere no oil in their lamp. și nu vor avea ulei în That casă. is so sad. E trist. O penultimă întrebare, probabil. Ai avut Two un more questions. video din Australia He recorded a video from Australia în care ai făcut o afirmație foarte, foarte șocantă, which he made a shocking affirmation unde ai spus că judecata celor vii a început odată cu vizita papei în America. that the judgment of the one lives started with the coming of Pope to the United States. Ellen White, în cartea Gânduri despre Cartea Apocalipsei, Ellen White in Thoughts About Revelation spune că says that lucrurile acestea se vor întâmpla this will happen după examenul final. after the final exam. After the final exam. Examenul final cu legea duminicală și judecata de cercetare. With the Sunday law. Cei care trec examenul acesta primesc sigilul lui pass Dumnezeu. that exam will receive God's final approvement. Cum stau lucrurile? How can you explain I that? have to clarify Trebuie să clarific, because that's not exactly what I said. pentru că nu este exact ce am spus. What I said is Ce am that spus? God has showed me that when things happen on earth, they're advancing on earth, things are advancing in heaven. Este că Dumnezeu, atunci când lucrurile avansează pe pământ, avansează și în cer. In other words, the principle is, Adică principiul we este, know Satan has but little time. și că Satan are puțină vreme. Well, God has but little time too, Și Dumnezeu are puțină vreme. because they're both working on the same time. Pentru că lucrează amândoi cu același timing. So what happens on earth happens with God's permission. Deci ce se întâmplă pe pământ se întâmplă cu permisiunea lui Dumnezeu. And when God gives permission He gave permission for the Pope to come to Washington. Și el a permis ca papa să vină la Washington. That means that the Pope could not have come to Washington in advance like he has without God's permission. Deci nu putea să nu vină, nu? Dacă nu-i dădea voie So Domnul. God gave permission. Așa că i-a dat voie We're entering the last stages of the great și controversy. intrăm în ultimele faze ale Marii But Lupte. that Da. means God also is entering the last stages of the great controversy. Adică și Dumnezeu intră în ultimele faze. And that God acts in harmony with his calendar. Și Dumnezeu acționează în armonie cu calendarul lui. When he died on the cross, Când a murit pe cruce, when he was resurrected, când a fost înviat, the pouring out of Pentecost, the Holy la Spirit, Sfânta, la Cincizecime, and we believe as Adventists that he began the judgment, investigative judgment on the Day of Atonement, și noi credem că atunci a început judecata de cercetare la all in ziua harmony with his calendar. Cincizecimii. So therefore, when the Pope came to North America, he came on the Day of Deci Atonement. conform calendarului, când papa a venit în America, a venit în ziua Cincizecimii. This was În very ziua Ispășirii. ispășirii. yeah. So this is very important that it happened on that specific date. Deci e foarte important că s-a întâmplat în acea It means dată. that something is happening on earth, but on that date, God is doing something in heaven. Deci când ceva se întâmplă pe pământ, se întâmplă și în cer. I did not say that I know it began. Nu am spus că eu știu că a început. I'm saying it's probable that began, and we won't know until after the Sunday law Că e happens. probabil și nu voi ști decât după ce se întâmplă de But legea duminicală. we can't afford to wait till the final Dar exam nu to ne get ready. putem permite să așteptăm până atunci. If the Sunday law doesn't happen for a couple years, then Dacă it did not begin. Dacă nu vine legea duminicală câțiva ani, n-a început. But if the Sunday law begins, Dar dacă vine legea duminicală, then we should have been ready. ar fi trebuit să fim gata. What it means is that God is accepting our choices, Ce înseamnă că and He's Dumnezeu registering them as our permanent choices. înregistrează alegerile noastre ca fiind permanente. David, Yeah. David, crezi 100% în scenariul din tragedia veacurilor cu privire la sfârșit? do you 100% think about what the Great Controversy says about the last day events? Well, I hope so. Cred că da. Sper că da. Dacă lucrurile nu se vor întâmpla chiar la fel cum prezice Ellen White, What if the events will not follow as Ellen White says? Sister White said there is a lot for us to learn Sora White a spus că mai trebuie mult să Much to învățăm. learn. Mult să învățăm. and much to unlearn. Și mult să dezvățăm. And she doesn't say what that is. Și nu ne zice ce. And I think that I believe that as we study, God is unfolding more understanding that even was not known in her time. Și cred că studiind, Dumnezeu descoperă lucruri care nu erau nici atunci It știute. doesn't destroy what we have believed. Nu It's înseamnă a că- better understanding of more details. Distrugem ce am crezut și înțelegem mai bine detaliile. Jesus himself said it would catch us by surprise if we're not watching. Iisus însuși a spus că ne va prinde prin surprindere dacă nu vom veghea. Just today,
Doar astăzi. And yesterday I received some more information where people are studying the Bible, Și ieri am primit informații despre and oameni care they believe studiază it sooner Biblia. than we think. Și cred că Domnul Iisus vine mai repede decât credem noi. I don't know. Eu nu știu. I just want to be awake. Vreau să fiu treaz. I want to be studying. I want to be searching my soul. Studiez și să-mi veghez sufletul. Because if I'm not in the process of allowing God to cleanse me from all unrighteousness, Pentru că dacă nu-i permit Domnului să mă cerceteze, să mă curățească de toată I may nelegiuirea, die in my sins. voi muri în păcate, poate. God is cleansing His people today. Dumnezeu astăzi își curățește poporul, We have to be ready for the judgment because it might start whenever we don't know. iar noi trebuie să fim gata pentru judecată, pentru că va putea începe când Do I noi know încă nu what date it știm. started? No, I don't. Știu eu data? Nu știu. Do I know it's going to happen one of these days soon? Știu că se va întâmpla zilele astea curând, una din zilele astea? Yes. Da, eu știu Do I asta. believe it's going to happen and we won't know it? Cred că Yes. se va întâmpla și nu știm, da. Which means that we could be outside the ark when the door closes. Ceea ce înseamnă că putem fi în afara arcei când se vor închide ușile. Sister White makes a very clear statement Sora spune in foarte last day clar events. în evenimentele ultimelor zile. She says that the door closes to those that would not enter, but it is yet open to those that haven't had a chance to Ușa hear se yet. închide pentru cei care nu au auzit, So many dar doors. rămâne. Can you repeat that? Okay. The door is closed Ușa s-a închis to those that would not enter, pentru cei care nu vor intra, but it is yet open to those that had not had a chance yet. dar este încă deschisă pentru cei care nu au avut o șansă. That means many Adventists will be lost forever while other people still have an opportunity. Adică mulți adventiști vor fi pierduți când alții încă vor avea șansă. Now is the time to get ready. Și acum e timpul să ne pregătim. O întrebare grea. One hard question, difficult one. De ce Biserica Adventistă nu ia poziție clară și fermă contra homosexualității într-o societate care consideră homosexualitatea o normalitate? Why doesn't the Seventh-day Adventist Church take decided stand against the homosexuality in a society that defends homosexuality? De ce nu se numește homosexualitatea fără de lege? Why don't we call homosexuality as iniquity? That's a very good question. E o întrebare foarte bună And I can give a little background, și pot să vă dau ceva detalii, but I can't speak for the church. I'm not an administrator. dar for să this. știți că eu nu sunt administrator și nu vorbesc pentru biserică. So I cannot specifically say why the church does it. I can only give my opinion. Eu pot doar să vă dau părerea mea, nu pot să vă zic specific clar de ce nu face biserica In așa the ceva. year 2010, Adică în anul 2010, when Pastor Ted Wilson was elected, când fratele Ted Wilson a fost ales, they were taking a vote to define marriage on what we believe about marriage. s-a luat un vot să se decide ce credem noi despre căsătorie. It was suggested S-a sugerat that we redefine marriage as the marriage between two people that love each other. să redefinim căsătoria ca fiind între doi oameni care se iubesc. You know what that means? Adică știți ce înseamnă The asta? sex doesn't matter. Practic nu mai contează sexul aici. It's Doi not a oameni. marriage between a man and a woman. It's just anybody who loves each Nu other. mai între un bărbat și o femeie, ci oricine se iubește. That was about to enter into, that was going to change our basic belief about marriage. Asta putea să schimbe modul în care înțelegeam noi căsătoria, nu? If Pastor Ted Wilson had not been elected Și dacă n-ar fi fost ales fratele Wilson with the previous president, cu președintele care era înainte, it's very probable that that would have been voted. Paulson, s-ar fi întâmplat foarte probabil. That means you and I would have had to change churches. Adică dumneavoastră și cu mine ar fi trebuit să schimbăm biserica, nu? There's been an attack at every level. A fost un atac la fiecare I nivel. praise the Lord that they discussed it for 2 hours on something so simple. 2 hours it took to take a vote. Slavă Domnului, deși s-a discutat 2 ore, fiind foarte simplă And we chestiunea, maintained our position. și mi s-a Praise the menținut Lord. poziția, slavă Domnului. So we do believe as a church that marriage is between a man and a woman. Deci noi ca biserică așa credem că e But între your- un bărbat și o femeie But your căsătoria. question is a little bit different. Dar întrebarea dumneavoastră e puțin Why don't diferită. we take a stand? Adică întrebarea era de ce nu luăm o poziție, nu? Well, I want you to know that there's enemies inside the church. Vreau să vă spun că sunt dușmani în And they have been biserică fighting every position that we stand on that's biblical. care se luptă cu fiecare poziție biblică a noastră. Today, the current position is to be politically correct. Adică astăzi poziția este să fii corect. Political correctness politic. means we say what people want to hear. Adică să spui ce vor oamenii să audă. And therefore, I believe it's fear. Asta, eu cred că înseamnă frică. In New Zealand, În Noua Zeelandă, we broadcast in every city. am spus că difuzăm în fiecare oraș. One of our programs made the statement that the Bible calls homosexuality a sin. Și unul dintre programele noastre a afirmat clar că homosexualitatea este numită Immediately, păcat în we Biblie. got a letter. Și am primit repede o scrisoare. I am a homosexual. Dar eu sunt homosexual. I was offended. Și vreau să vă zic că am fost ofensat. I
and planning on taking you to court and suing you și o să vă dau în judecată. if you don't take that program off the air immediately. Dacă nu scoateți programul de acolo, din Now, grilă. what would have happened inside the church Și ce s-ar fi întâmplat în biserică? Ia ziceți. if somebody would complain about that? Dacă s-ar fi plâns cineva. We would say, sorry, we didn't mean to insult you. We'll take it off right away. Da, ne pare rău, o să scoatem, nu? So we discussed it as a board. Așa că am discutat și noi în comitet. What do we do? Ce facem noi We acum? were just saying the truth. Nu am spus adevărul, nu? And if we can't tell the truth now, what are we going to do tomorrow? Dacă acum nu-l spunem, mâine ce vom face? So we decided to write him a nice letter Așa că am scris așa o scrisoare frumoasă and clarify, și am clarificat. but explain we're not going to take it off the air. Dar i-am spus că nu o să scoatem. And what if we get sued? Și dacă ne dă în judecată? That's God's problem. Asta nu mai e And problema what if it noastră. goes nationwide? Și dacă ajungem la nivel mondial, That's God's problem. național, păi If we go to court for telling the truth, Dumnezeu. we go to court for telling the truth. Și dacă suntem chemați în judecată că am spus adevărul, o să mergem să spunem adevărul. So we wrote them a letter Așa că am scris o scrisoare. and we said, I'm sorry Și ne pare rău that you were insulted. că te-ai simțit insultat. We just made a clear statement of truth. Noi am făcut și noi o afirmație biblică, clară. It's like saying Hitler killed the Jews. Adică am spus, Hitler a omorât evrei, history. nu? Istorie. The Bible calls homosexuality a Adică, sin. la fel, Biblia numește It's a fact. homosexual, e păcat. E It's history. dat, asta este istorie. And when we quote history, we're not trying to insult anybody. Când noi cităm istorie, noi nu insultăm pe nimeni. Immediately he wrote back, Imediat ne-a răspuns și el. I understand, I withdraw my objection. Gata, vă înțeleg, retrag going. și continuăm. So if we stand for truth, Deci dacă stăm de partea adevărului, God will protect us. Dumnezeu ne protejează, But nu? no, we're not standing for Dar truth. nu stăm pe We partea just, in adevărului. the Seventh-day Adventist Church, we just ordained the first transsexual În biserica noastră Where? adventistă am Unde? hilotonit un in transsexual. North America. Yes, it was in Las Vegas, I think. Yeah, it was in the West out there. Yes, in Las Vegas I heard about that. Okay. A woman became a man, Adică o femeie care s-a făcut și ea bărbat, and we ordained her as a man as a minister. pe ea am hilotonit-o noi ca bărbat în biserică. Deci, ca pastor. As an ordained minister. Or was an elder? I don't know what kind of ordination, to be honest. Yes. I need to go back and look. Maybe it was. I watched that and I think it was, yes. Okay. Și ca Nu presbiter. știu încă, dar e posibil să fi fost ca It was an presbiter sau ca ordination. pastor. Oricum Maybe it era was o an attachment, hirotonire, maybe. deci să știm asta. Okay, I Hirotonire. stand corrected there. Deci vreau, da. But those kind of people that don't even know what they should not be put in positions of spiritual leadership. E clar, acești oameni care nici măcar nu știu ce sunt până la urmă, n-ar trebui să fie puși în poziții spirituale în biserică. But the nu? North American division consistently goes in that direction. Dar biserica nord-americană consistent rămâne pe pozițiile Here in acestea. Europe, Aici în Europa we have some countries where we have pastors that say they are homosexuals. avem pastori care spun că sunt homosexuali. They say, I don't practice homosexuality, but I'm a homosexual. Adică ei zic, eu nu practic, dar sunt. Then why are they placed in the pulpit? Și atunci ce caută ei la învon? So we are under attack morally, spiritually. Deci suntem atacați spiritual, moral. Babylon has definitely attacked the church. Clar, Babilonul a atacat biserica. But this is God's problem. Dar asta nu e problema lui Dumnezeu, până la urmă, nu? I'm not discouraged. Nu, eu nu sunt In fact, descurajat. Nu. I'm optimistic. Eu sunt optimist. I believe that the best days of the church are right ahead. Cred că cele mai bune zile ale bisericii sunt în fața noastră. But God's going to have to do something. Dar Dumnezeu trebuie să He's going to have facă to clean ceva. up the church before that can Să happen. curețe biserica înainte de aceasta. I believe the church is headed into tremendous trauma very soon. Cred că biserica se îndreaptă către o traumă extraordinară. I believe a Curând. storm is going to hit the church. Adică va veni furtuna spre noi. And when a storm is finished, Și când se va termina furtuna, it will not look the same. nu vom mai We will arăta not be the same Seventh-day Adventist church. la fel. Aceeași biserică nu va The mai fi only la fel. people that will remain, Singurii oameni care vor those that rămâne, love truth cei care iubesc and adevărul are willing to die for it. și sunt gata să moară pentru el. Mulțumesc foarte mult, David, pentru Thank you so această much, seară. David, for this evening. Doamnelor și domnilor, a fost un început cu pastorul David Gates. Mâine seara, la aceeași oră, la ora 9, împreună cu colega mea, Loredana Mărăcine, David Gates va răspunde întrebările noastre. Puteți să ne scrieți pe Facebook, fie pe adresa mea personală, fie pe adresa emisiunii Cuvântul care deschide, fie la ora 9, oriunde întrebările dumneavoastră și ele vor ajunge la pastorul David Gates. Dacă n-ați dat like încă la Light Channel la Facebook, vă rugăm să o faceți. Dacă nu ați dat like încă la emisiunea Cuvântul care deschide, vă rugăm să o faceți acum. Împreună cu noi a fost David Gates și Alin Ispas. Mulțumesc, Alin, pentru traducere. Ai fost într-o formă foarte bună. Sunt Cornel Dărvășan. La revedere!